Știai că pe fundul Mării Negre există corăbii vechi de peste 2000 de ani care arată de parcă s-au scufundat ieri? Sau că sub apa în care înotăm se află un strat misterios unde nu există deloc oxigen? Astăzi explorăm împreună cele mai fascinante secrete ale Mării Negre. Dacă te uiți pe o hartă a lumii, Marea Neagră arată ca un pantof uriaș, stând fix la granița dintre Europa și Asia. Ea este aproape complet închisă, ca o piscină imensă, înconjurată de 6 țări: România, Bulgaria, Turcia, Georgia, Rusia și Ucraina. Marea Neagră primește cantități foarte mari de apă dulce de pe continent, aduse de fluvii importante precum Dunărea și Niprul. Legătura ei cu restul oceanului planetar este una limitată și se face doar prin strâmtori înguste, precum Bosforul, care o leagă de Marea Mediterană, și strâmtoarea Kercii spre Marea Azov. Este un loc cu totul special, iar dincolo de așezarea ei pe hartă, există motive fascinante pentru care și-a primit numele. Te-ai întrebat vreodată de ce poartă acest nume? Dacă apa de la mal este de cele mai multe ori de un albastru strălucitor? Ei bine, există două explicații principale. Prima vine din istorie. În vechime, marinarii care soseau din sud găseau această mare dificilă și periculoasă, din cauza furtunilor puternice și a cerului adesea întunecat. De aceea ei au numit-o Marea Întunecată sau Marea Neagră. Dar există și o explicație mult mai curioasă. În adâncurile Mării Negre, acolo unde nu mai există oxigen, se găsește un gaz special numit sulfură de hidrogen. Dacă un obiect din metal sau din lemn ajunge în aceste adâncuri, el se înnegrește în timp, ca și cum ar fi acoperit de un strat de cărbune. Deși pare o mare liniștită, Marea Neagră adăpostește o lume vie surprinzător de diversă. La suprafață și în zonele de coastă întâlnim numeroase specii de păsări. Una dintre cele mai cunoscute este lebăda de vară, o pasăre elegantă cu penaj alb care poate fi văzută pe lacuri, lagune și în apropierea țărmului. Deasupra Mării Negre trece unul dintre cele mai importante culoare de migrație a păsărilor din Europa. Majoritatea păsărilor migratoare urmează țărmurile de vest și de est, cunoscute sub numele de Via Pontica. Printre cele mai ușor de observat se numără cormoranii, excelente înotătoare care se scufundă adânc pentru a prinde pești și pot fi văzute adesea odihnindu-se pe stânci sau diguri cu aripile întinse la uscat. Alte câteva specii traversează marea pe deasupra apei în zona ei cea mai îngustă, între sudul Crimeei și nordul Asiei Mici. Există însă și păsări care rămân aici tot anul. Un exemplu este pescărușul pontic, o specie sedentară pe țărmul românesc al Mării Negre. În apele Mării Negre trăiesc și 3 specii de delfini. Delfinul comun, afalinul și marsuinul sunt mamifere marine inteligente, perfect adaptate acestui mediu. Ei comunică între ei, vânează pești și joacă un rol important în echilibrul ecosistemului. Printre cele mai cunoscute viețuitoare se numără și meduza Aurelia aurita, recunoscută după forma sa transparentă și mișcarea lentă, aproape hipnotizantă. Spre deosebire de oceane, Marea Neagră nu are recife de corali așa cum le știm noi. În schimb, este extrem de bogată în fitoplancton, organisme microscopice care stau la baza întregului lanț trofic marin. Recent însă, cercetătorii au descoperit ceva cu totul neașteptat. Pe fundul Mării Negre au fost identificați corali adânci care trăiesc în întuneric total. Acești corali conțin microorganisme capabile să proceseze metanul și sulfații, iar unii oameni de știință cred că ar putea reprezenta unele dintre cele mai vechi forme de viață de pe Pământ. Nu toate schimbările din Marea Neagră au fost însă naturale. Rapanele, melci prădători originari din mările Japoniei și Chinei, au ajuns aici accidental și s-au înmulțit rapid. Fiind o specie foarte agresivă, ele au distrus mari populații de midii, schimbând echilibrul natural al ecosistemului. Toate aceste exemple ne arată că viața din Marea Neagră este fragilă, complexă și plină de surprize.
Peștii și păsările arată echilibrul natural al Mării Negre. Însă acest ecosistem nu există izolat și nu aparține doar naturii. De mii de ani, Marea Neagră a fost mai mult decât o întindere de apă. A fost o cale de legătură între continente, o sursă de hrană și un spațiu de întâlnire între civilizații. Încă din antichitate, oamenii au navigat aceste ape pentru comerț, explorare și schimburi culturale. Grecii, romanii și mai târziu bizantinii și otomanii au construit porturi și orașe care există și astăzi pe țărmurile Mării Negre. Marea a influențat profund dezvoltarea așezărilor umane. Porturile au devenit centre comerciale importante, iar legătura dintre fluviile mari, precum Dunărea, și marea a transformat regiunea într-un nod economic esențial. Marea Neagră oferă resurse valoroase, precum pește, sare și energie. De asemenea, este o rută strategică pentru transportul maritim modern, conectând Europa de Asia și de restul lumii. Marea joacă un rol economic important și prin turismul de coastă, atrăgând milioane de oameni pe plaje, în stațiuni și în orașele portoare. Haideți să privim acum prin lupa exploratorului. Pas cu pas vom descoperi detalii ascunse și vom înțelege mai bine ce face această mare atât de specială. Marea Neagră este una dintre cele mai mari și mai adânci mări ale lumii. Are o adâncime medie de aproximativ 1250 de metri, iar în punctul ei cel mai adânc atinge peste 2200 de metri. Ca suprafață, Marea Neagră este comparabilă cu teritoriul Germaniei, ceea ce o transformă într-un bazin marin impresionant ca dimensiuni. Apele sale sunt organizate în straturi bine separate, fiecare cu proprietăți diferite. Această structură verticală face ca oxigenul să nu poată ajunge în adâncurile mării. Din acest motiv, aproximativ 90% din volumul adânc al Mării Negre este lipsit de oxigen, un fenomen rar la scară planetară. Chiar și așa, în straturile superioare ale apei trăiesc în jur de 180 de specii de pești adaptate condițiilor locale. Apa Mării Negre are o salinitate mai scăzută decât a altor mări din cauza cantității mari de apă dulce adusă de fluvii și râuri. În același timp, un râu subacvatic imens curge pe fundul Mării Negre. El transportă apă foarte sărată dinspre Marea Mediterană și are un debit atât de mare încât, dacă ar fi la suprafață, ar fi al 6-lea fluviu ca mărime din lume. Iar vara, Marea Neagră oferă un spectacol vizibil chiar din spațiu. Înfloririle de fitoplancton pot colora apa în nuanțe intense de albastru, făcând marea să pară că strălucește sub soare. Îți mulțumim că ai fost alături de noi. Dacă ți-a plăcut, urmărește Atlas Natura pentru un nou videoclip în fiecare săptămână. Ne revedem curând!